Limba română. Hello everybody, we're going to start our 13th class in learning Romanian, and in this lesson we're going to talk about at the market. La piață, fructele, măr, cireșe, banană, portocală, pepene, smiură, căpșună, lămeie, pară, piersică, cocăză, nucă de coco. La piață, fructele, măr, cireșe, banană, portocală, pepene, smiură, căpșună, lămeie, pară, piersică, cocăză, nucă de coco. Legumele: ceapă, varză, morcov, roșie, ardei, cartof, ciupercă, vânată. Legumele: ceapă, varză, morcov, roșie, ardei, cartof, ciupercă, vânată. Florile: crin, garoafă, lalea, trandafir. Florile: crin, garoafă, lalea, trandafir. Merg la piață în fiecare sâmbătă. Atunci am destul timp pentru cumpărături. Este frumos dimineața, la ora 7, când nu e multă lume. Vin la cină 4 prieteni astă seară și eu gătesc. Așa că am nevoie de multe legume pentru supă și salată, iar pentru desert cumpăr fructe. Cred că iau și niște mere și fac o înghețată. Merg la piață în fiecare sâmbătă. Atunci am destul timp pentru cumpărături. Este frumos dimineața la ora 7, când nu a multă lume. Vin la cină pe 4 prieteni astă seară și eu gătesc. Așa că am nevoie de multe legume pentru supă și salată, iar pentru desert cumpăr fructe. Cred că iau și niște mere și fac o înghețată. Nu am timp de cumpărături, dar în piață merg o dată pe săptămână. Aici totul este foarte proaspăt, direct de la țărani. Astăzi am nevoie de 1 kg de roșii, 1 kg de ardei, 2 kg de cartofi și 1 kg de struguri. Pentru Ana mai cumpăr portocale și banane. Cred că asta e tot. Nu am timp de cumpărături, dar la piață merg o dată pe săptămână. Aici totul este proaspăt, direct de la țărani. Astăzi am nevoie de 1 kg de roșii, 1 kg de ardei, 2 kg de cartofi și 1 kg de struguri. Pentru Ana mai cumpăr portocale și banane. Cred că asta e tot. Nu merg cu plăcere în piață. Este foarte aglomerat și nu am timp. Dar astăzi merg la o zi de naștere și am nevoie de flori. Este plin de trandafiri și lalele, dar eu vreau garoafe. Ce frumos miroase printre flori. Nu merg cu plăcere la piață. Este foarte aglomerată și nu am timp. Dar astăzi merg la o zi de naștere și am nevoie de flori. Este plin de trandafiri și lalele, dar eu vreau garoafe. Ce frumos miroase printre flori. Bună ziua! Poftiți! Cu ce vă servesc? Aveți brânză de vaci? Sigur, doamnă. Poftiți, gustați. Nu, mulțumesc. E proaspătă? Totul este foarte proaspăt. O jumătate de kilogram, vă rog. Bună ziua! Poftiți! Cum ce vă servesc? Aveți brânză de vaci? Sigur, doamnă, poftiți de gustație. Nu?
Mulțumesc, e proaspătă. Totul este foarte proaspăt. O jumătate de kilogram, vă rog. Sunt florile dumneavoastră? Da, sigur. Ce doriți, domnule? Doresc un buchet de trandafiri. Câte fire doriți? Ce culoare? Roșii, vă rog, 5 fire. E bun buchetul acesta? Da, cât costă? 25 de lei. Sunt florile dumneavoastră? Da, sigur. Ce doriți, domnule? Doresc un buchet de trandafiri. Câte fire doriți? Ce culoare? Roșii, vă rog, 5 fire. E bun buchetul acesta? Da, cât costă? 25 de lei. 1 kilogram de mere costă 3 lei și 80 de bani. 1 kilogram de ardei costă 5 lei și 40 de bani. 1 kilogram de cartofi costă 2 lei și 60 de bani. O salată costă 1 leu. 1 kilogram de pere costă 4 lei și 5 bani. 1 kilogram de banane costă 4 lei. 1 kilogram de portocale costă 3 lei și 30 de bani. 1 kilogram de mere costă 3 lei și 8 de bani. 1 kilogram de ardei costă 5 lei și 4 de bani. 1 kilogram de cartofi costă 2 lei și 6 de bani. O salată costă 1 leu. 1 kilogram de pere costă 4 lei și 5 bani. 1 kilogram de banană costă 4 lei. 1 kilogram de portocale costă 3 lei și 3 de bani. Destul, așa că cred că o dată pe săptămână 1 kilogram, kil, 2 kilogram, kile, ce vă servesc, cât costă, destul, așa că cred că o dată pe săptămână 1 kilogram, kil, 2 kilogram, kile, ce vă servesc, cât costă. Okay, thank you so much for watching this video. La revedere!